Locul 2 la concursul Info Online, mențiune la concursul Catalis. Locul 2 la Sapiencia. Bucurie, dar și nerăbdare. Asta au simțit elevii din clasele 5-11 ai Liceului Tehnologic Petru Maior. Vineri 20 iunie, curtea liceului a fost plină de elevi, profesori și părinți. La ora 9 s-a dat startul festivității de absolvire. Profesorii au premiat elevii cu cele mai bune rezultate la olimpiade și la activitățile extrașcolare, urmând ca fiecare diriginte să le înmâneze diplome și premii elevilor pe care i-au îndrumat. Am încheiat astăzi un an școlar care ne-a dus foarte multe satisfacții. Am avut elevi participanți la fazele naționale ale olimpiadelor școlare, la fazele finale ale concursurilor pe discipline. Am avut un număr foarte mare de absolvenți astăzi, aproape 1300 de elevi au terminat astăzi cursurile școlii. Suntem foarte mulțumiți de rezultatele pe care le-am obținut și sperăm ca anul care vine, după o vacanță bine meritată, să ne aducă rezultate mai bune. A fost un an ca toți anii, un an greu, un an bun, un an ușor, un an frumos, iar copiilor ce să le spun, vacanță plăcută, care mi-au practică, să aibă grijă, sănătate, să treacă cu bine peste tot ce și-au propus, să zboare peste greutăți, să atingă culmele înalte. Elevii spun că această zi a fost așteptată cu nerăbdare după un an de muncă. Cu toate acestea, recunosc că vor simți lipsa colegilor. Chiar am așteptat vacanța foarte mult pentru că a fost foarte multă muncă, cel puțin pe finalul anului școlar și așa, dar a fost foarte bine. Altfel a fost foarte bine și îmi pare rău că se termină pentru că am terminat clasa 11, suntem aproape la final. A fost frumos. Ne-am distrat. A fost cam greu la început, dar a trecut. Și așteptai vacanța cu nerăbdare sau? Păi, o așteptam, dar o să fie dor de colegi. Prima zi a vacanței de vară pentru elevi este sâmbătă 21 iunie 2014. Copiii vor sta în vacanța mare 12 săptămâni, aceasta fiind printre cele mai lungi vacanțe de vară din Uniunea Europeană. Elevii se vor întoarce la cursuri pe 15 septembrie 2014.